Salutare! Sunt Andrei de la termoinstalații.ro și astăzi împreună cu colegul nostru Silviu Vă salut! vom începe un șantier nou într-un apartament cu 2 camere din Piatra Neamț. În ceea ce privește echipamentele și materialele, vom utiliza PPR verde pentru că urmează a fi îngropat în șapă. Radiatoare din aluminiu și o centrală termică în condensare Vaillant Ecotec Pro.